și bine v-am găsit la un nou episod din seria de tutoriale despre Python. Astăzi o să vorbim despre tupluri. Ca și listele, tuplurile sunt folosite pentru a stoca mai multe valori într-o singură variabilă, dar spre deosebire de liste, acestea nu pot fi modificate după creare. Haideți să creăm primul nostru tuplu, să zicem fructe. Sintaxa e asemănătoare cu cea de la liste, doar că în loc de paranteze pătrate vom avea paranteze rotunde. După cum spuneam, odată ce a fost creat nu mai putem adăuga valori sau schimba ceva. Deci dacă încercăm să mai adăugăm ceva, o să avem parte de erare. Tot așa putem folosi funcția len ca și la liste pentru a afla lungimea. Este 3. Accesarea tot așa se face ca și la liste. Să zicem, să afișăm primul element. Și ce ar mai fi interesant, chestia asta funcționează și la liste. Să zicem fructe de minus 1. Și dacă fructe de 0 e banane, fructe de minus 1 o să ia iarăși de la coadă, o să fie pere. De minus 2 o să fie mere și tot așa. Să vedem cum funcționează. O altă chestie care se poate folosi la tupluri. Există o metodă care se numește unpack. Deci avem așa, avem un tuplu și dorim cumva în niște variabile să reținem conținutul tuplului și asta se face în următoarea formă. Să zicem că avem mai multe variabile și astea au valoarea la fructe. Dacă afișăm una dintre ele, obj2, o să avem mere. Ultima chestie care vreau să vă arăt este că putem aduna tuplurile și să le folosim împreună. Să zicem că mai avem un tuplu varză cu legume ce conține varză și castraveți. Și vom forma un al treilea tuplu, mâncare, care este fructe plus legume. Și dacă afișăm, vom obține reuniunea celor două tupluri. Cam atât pentru episodul de astăzi. Asta a fost un concept destul de simplu și vă aștept la următorul episod. Dacă aveți întrebări, scrieți-le în comentarii și o să vă le răspund cu plăcere. Ciao!